O să-l invit imediat pe Aurelian Chitez să vină alături de mine pentru o altă conversație, tot așa de tip dialog. Și după care următorul moment de final va fi panelul nostru, care va dura aproximativ 40 de minute. Bun, bună, Aurelian, să încerc să te și promovez aici cu Spotlight. Bună. Bună, bună, ne auzim? Suntem ok? Suntem ok, eu te aud, că asta cred, Perfect, sper să perfect, însemne perfect. că toții te auzim. Ce faci? Cum ești? Într-o continuă agitație, într-o continuă digitalizare, spun așa, o să completez ce a discutat antevorbitorul meu din experiența pe care sau din interacțiunile pe care le avem cu departamentele de HR. Să știți că departamentele de HR, oamenii de HR sunt umani și sunt mai umani odată cu zona de pandemie pe care am traversat-o împreună. Dacă ăsta Mhm. era cuvântul cheie cu care trebuia să rămânem, Închei. exact, cu care trebuia să rămânem, da, departamentele și oamenii de HR sunt umani. Am trecut împreună prin provocarea pandemiei, ca să-i spun așa, și rezultatele s-au văzut și se văd în continuare. Mhm. Da, mă rog, cred că probabil că noi în străfundul inimii noastre niciodată n-am considerat despre noi, la resurse umane, că nu suntem umani, fie și faptul că trebuie să ne prezentăm și să zicem într-una că suntem de la resurse umane. Și e adevărat că rolul HR-ului s-a schimbat de-a lungul timpului, dar până la urmă noi știm că omul face rolul. Și știm că sunt mulți oameni de resurse umane care au o înclinație pentru oameni, nu neapărat pentru, nu știu, salarii sau nu neapărat pentru proceduri sau adeverințe sau partea administrativă sau din contră, nu știu, contracte și acum să înțeleg că există și tehnologia care, teoretic, apropo de conversația noastră cu Adina, care mie mi s-a părut fantastic, îi ziceam ei că niște lucruri au contrazis. Cred că ne punem foarte multe probleme, fără să ne uităm neapărat la statistici. Ce mi-a plăcut mie din prezentarea inițială a fost ideea aceasta că oamenii nu sunt speriați, adică chiar de-abia își doresc să implementeze ceva pe tehnologie, pe inteligență artificială. Mi s-a părut interesant inclusiv ideea asta că preferă să lucreze cu un instrument asistat cu inteligență artificială decât cu alții. Și acum, mă rog, tu ești în contextul ăsta în care voi oferiți tehnologie, deci teoretic sunteți avantajați, nu sunteți... Pe de altă parte, tot cred că mai există momente în care în timpul implementării, probabil nu din partea tehnologiei, dar din partea oamenilor care nu cunosc neapărat tehnologie, apar niște tensiuni. Și vreau să te întreb dacă din experiența ta și din experiența echipei tale, în momentul în care veniți cu module noi, poate, care sunt atipice, sunt inovatoare, sunt altfel, cum ți se pare ție? E un grad mare de adopție sau, din contră, băi, trebuie informată piața, trebuie să ai răbdare cu niște lucruri, trebuie, știi că nu e ritmul ăla pe care îl avea tehnologia, ci este ritmul pe care poate să-l ducă omul. Mulțumesc, Iulie, o întrebare foarte bună. Acum să ne lăudăm, dăm direcția în departamentele de HR în România. În zona aceasta este drept că reticența la schimbare este una semnificativă, dar este normală. Dar mai mult de atât, oamenii de HR, de fapt nu doar oamenii de HR, inclusiv beneficiarul final, la început, da, este o reticență destul de mare, dar la final văd rezultatele și văd cum tehnologia influențează atât modul lor de lucru, cât și tot ce înseamnă zona de acces la informație. Și aici aș vrea să trecem un pic prin ce înseamnă zona de automatizare a proceselor și cum influențează, de fapt, tehnologia activitățile departamentelor de resurse umane. Pornind de la zona de Mm. recrutare, primul impact al candidatului, până la zona mai puțin plăcută, partea de părăsire a angajatului, devenit între timp, a candidatului devenit între timp angajat și decizia lui de a părăsi compania. O experiență dată în ultima perioadă legată de candidat este că îi oferi o transparență pornind de la zona de proces de recrutare, în care tot ce înseamnă interacțiune se face și nu cu robot, pentru că aici vreau să punctez interacțiunea între departamentul de HR și beneficiar, fie el candidat sau angajat,
o să fie tot timpul umană, nu o să fie niciodată înlocuită. Tehnologia ne ajută în primul rând să luăm decizii bazate pe date. Da? Fie că vorbim de procesul de recrutare unde am diverse surse de recrutare și vreau un raport cu eficiența pe sursele de recrutare. Focusul, am tras o concluzie că cel mai profitabil sau cel mai bun canal este A sau B. Practic, ce fac? Mai departe, focusul este pe acel canal care mi-aduce cel mai mulți candidați. Partea de interacțiune umană nu o să fie niciodată înlocuită. Asta vorbim din perspectiva angajatorului. Din perspectiva angajatului, candidatului, practic suntem în era tehnologiei, zona de comunicare o faci în timp real, direct de pe aplicația de mobil, direct din zona de web, de la parcurgerea chestionarelor, testelor tehnice în procesul de recrutare până la semnarea ofertei de angajare, adică totul la un click distanță. Generațiile care vin se așteaptă ca procesul de recrutare să fie unul 100% digital, deciziile să fie luate foarte repede și aici tehnologia ne ajută să răspundem în timp real, ca să nu spun în timp util candidatului și mai departe să-i oferim acces transparent la toate informațiile. Și aici aș vrea un pic să continui procesul de recrutare. Am decis să-l angajez. La fel, un aspect important este prima interacțiune. Da, avem zona de onboarding digital în care fiecare angajat are anumite activități pe care trebuie să le facă, dar inclusiv în onboarding-ul digital, Meet Your Body este fizic. Este important. Bineînțeles, acolo unde se pot întâmpla lucrurile fizice. Sunt companii care în continuare au work from home full, să spun așa. Sunt companii care au adoptat zona de hibrid cu câteva zile la birou sau companii care s-au reîntors full la birou. Noi lucrăm în continuare hibrid, dar interacțiunea, pentru că discutam cu colegii de la recrutare, tot ce înseamnă interacțiune în procesul de recrutare se face și fizic și digital, pentru că este util pe tot ce înseamnă zona aceasta de birocrație, generare de contracte de muncă și așa mai departe. Iar odată onboardat angajatul, fie în proces digital, Meet Your Body, fizic, este foarte util. Iar mai departe, aș vrea să discut un pic de zona aceasta de date, de decizii luate pe date, pentru că mai departe totul se învârte în a colecta din surse multiple informații și a putea, la finalul zilei, să iei anumite decizii. Fie decizii bazate pe date, fie decizii bazate pe intuiție. De multe ori, intuiția este unul la unul cu datele, pentru că se tot discută dacă iau o decizie pe ce îmi spune o aplicație, bineînțeles ancorată, sau o decizie bazată pe intuiție. În marea majoritate a cazurilor, intuiția confirmă ceea ce spun datele. Da, cred că e clar, mă rog, și procesul și procedura, dar să știi că mie nu mi-e încă, adică, mă rog, înțeleg cum funcționează lucrurile, dar mie să știi nu mi-e foarte clar care sunt provocările. Adică provocările sunt reușiți, nu reușiți, adică cum simți? E tocmai pentru că sunteți lideri de piață, cum vi se pare? Cum e partea asta de formare sau de, nu știu, câte întâlniri e nevoie? Ce întrebări vin Bun, spre acum, voi? Cum, dacă vrei să... dacă știi, Sigur, dacă sigur, sunt, sigur. că sunt sigură că nu sunt, ești tu neapărat cel care face asta, da, Sunt în și sunt companie colegii de tăi. foarte mult timp și am parcurs tot ce înseamnă procese, proceduri din fiecare departament. Cum se întâmplă un proces de implementare și aici vreau să le mulțumesc departamentul sau oamenilor de HR. Odată cu pandemia, oamenii de HR au devenit specialiști, profesioniști foarte pregătiți. Adică dacă în trecut, pentru implementarea unei soluții de HR, indiferent de recrutare, evaluare, training, payroll, admin și așa mai departe, procesul de analiză era unul ghidat de consultanții Romanian Software. În momentul de față, oamenii de HR au viziune pe soluție, au așteptări la cum ar trebui să funcționeze aplicația, care sunt fluxurile importante pentru ei și am deblocat foarte mult această interacțiune. Interacțiunea umană, fie pe analiză, fie pe proces, nu este înlocuită. În marea majoritate a implementărilor sunt două aspecte importante. Partea de analiză pe care preferăm să o facem face-to-face și partea de training și go live, unde acolo este o muncă de echipă și, bineînțeles,
munca de echipă face-to-face este mai eficientă decât zona de online. Dar tehnologia, un alt exemplu care mi-a venit în minte în zona aceasta, gândește-te că faci un training și îl faci online, faci unul fizic și unul online. Avantajul în zona de online este că ai înregistrat tot ce înseamnă activități sau tot ce înseamnă acțiuni pe care trebuie să le faci în diferite scenarii și mai departe trece o perioadă, vine o perioadă aglomerată la tine, nu ai avut timp să faci anumite activități și zici, păi, am uitat cum mi-a spus consultantul să fac. Ai deschis video, ai pus filtru și ai acces în timp real la date. Avantaje și în zona aceasta de tehnologie. Mai mult de atât, implementarea unei soluții îți reduce considerabil efortul de muncă depus pentru activitățile birocratice, dacă vrei să le spunem așa, de la zona de transmitere de ofertă până la zona de administrare de personal, calcul salarial, zona de document management. Practic, focusul și aici departamentele de resurse umane sunt conștiente. Practic, avem mai mult timp pentru activitățile care aduc valoare în companie. Zona de recrutare, zona de training, zona de evaluare a performanței, zona de mentorat. Practic, departamentul de HR este cel mai important sau printre cele mai importante roluri în companie, dar focusul este nu pe procesele statice, nu pe calcul salarial, nu pe administrarea de personal, nu pe document management, este pe procesele care aduc valoare în companie. Mhm, mhm. Și asta este rezultatul tehnologiei. Practic, avem mai mult timp pentru procesele cu adevărat importante. Da, absolut. Păi, hai să te întreb așa, apropo de tehnologie și de cum vedeți voi lucrurile, gândindu-te la ce ofereați voi acum, nu știu, să zicem, 2 ani și ce oferiți acum. Gândiți-vă doar la, nu știu, să spunem, modulele principale sau, ca să nu zic, softul în sine. Cum simți? Adică cum e? S-a super accelerat? Este cu totul și totul alt produs? Lucrurile se fac cu totul și totul diferit? Lucrurile, mulțumesc, lucrurile nu s-au reinventat, au scos funcționalități sau module noi. Este apetitul acesta pentru tehnologie, pentru zona de chat, unde ne-am aliniat și noi tendințelor în care end user-ul discute cu roboțelul de HR și practic facilitez inclusiv comunicarea între departamentul de HR și angajat. Adică în loc să deși acum 2 ani, pentru că exemplul acesta sau asta a fost întrebarea, acum 2 ani fiecare angajat avea portalul lui în care avea posibilitatea să-și genereze o adeverință de vechime, să-și genereze o adeverință sau să-și introducă o cerere de concediu. Acum lucrurile, ok, probabil ți este mai la îndemână, fie direct pe Mm, aplicația de mobil, fie să discuți cu un roboțel, să-i spui adaugă-mi o cerere de concediu sau câte zile de vacanță sau câte zile de concediu mai am. Arată numărul de telefon al managerului. Adică zona de text, comunicarea prin text este mult mai la îndemână pentru generațiile de astăzi. mhm. Asta este un diferențiator care ne-a forțat, în ghilimele, să actualizăm zona de tehnologie, zona de soluție. În schimb, pe celelalte module am încercat să eficientizăm cât mai mult procesele. Și aici o să dau câteva idei care îmi vin în minte. Pachete de documente pe zona de payroll. În loc să stai să dai click generează declarația unică, click generează nota contabilă, ți-ai definit un pachet de documente, le-ai salvat și de fiecare dată când ai nevoie, fie raportare pentru grup, fie raportare către stat, să generezi la un click distanță. Am încercat să eficientizăm cât se poate de mult lucrurile birocratice, să le spunem așa, ca departamentele de HR să își focuseze activitatea pentru procesele importante. Mulțumesc frumos. E foarte interesantă observația asta că, până la urmă, tehnologia nu doar că, nu știu, propune soluții simple, punct, ci propune soluții simple adaptate generației care are nevoie de aceste răspunsuri. Adică, sau de aceste soluții, ca să zic așa. Și uite exemplul acesta foarte concret cu CET-ul. Pentru că dacă mă întreb pe mine, una dintre problemele mele cu tehnologia este că nu mai găsesc oameni. Și chiar vorbeam zilele trecute că, bă, caut și eu un număr la, mă rog, hai să nu zicem, la o companie oarecare de telecom și nu știu, nu găsesc să vorbesc cu o persoană, nu găsesc să... Voi cum faceți? Recomandați ideea aceasta ca tehnologia să
să fie instrumentul principal sau în companiile pe care voi le-ați mai întâlnit s-a păstrat funcția aceasta de, nu știu, să spunem un call center pentru angajați? O să reiau ce am zis, oamenii nu o să fie niciodată înlocuiți. Știu studiile, știu despre ce ai povestit. Departamentul nostru de suport nu este unul virtual, este unul real. E drept că până să ajungă la consultant, aplicația practic direcționează anumite informații pe care le-a colectat pe procesul discuției între client și, Mhm. și echipa de suport. Aici discutăm. Dar partea de interacțiune umană, sperăm să ajungem și în zona respectivă în care consultanții să discute alte aspecte cu clienții noștri, iar partea operațională să fie făcută de roboței, pentru că sunt multe aspecte într-o soluție complexă de HR. Odată a fost partea de modificare sau modificări legislative unde am avut foarte multe bătăi de cap, ne-a ajutat statul foarte mult, iar V-a cealaltă ajutat? Bine am auzit sau nu? Nu va... Ah, ok. ne-a ajutat. Mă Uh, gândeam, wow, să ne dați contactul, că Am avut cine o știe ce lobby bun faceți. discuție cu colegii de la implementare și un studiu pe care l-am făcut. Anul trecut au fost peste 82 de modificări legislative cu impact direct către departamentele de HR. Mhm. Este cu răsuflat, sperăm să se calmeze, dar dacă am fi reușit să automatizăm și zona aceasta de suport pe anumite funcționalități, fără colegii de la dezvoltare, ar fi fost un lucru bun. Dar ceea ce vreau să spun este că în continuare nu o să fim înlocuiți, indiferent de natură, de zona de roboței și de asistenți virtuali. Din contră, vom avea mai mult timp, ce povestea și antevorbitorul meu, pentru procesele sau pentru lucrurile cu adevărat importante. Mhm. Oh, hai că veștile sunt bune, deși vorba cântecului, 85 de modificări, să sperăm că ne-am oprit acolo și nu mai vine nimănui această idee, că atunci chiar că o să avem altă treabă decât ceea ce ne-am dorit să facem cu timpul nostru liber. Uh, Aurelian, îți cer așa să ieși din... Bine, hai să vorbim, să spun întâi că ai primit o întrebare pe chat în care cineva te întreabă dacă se poate testa gratuit funcționalitățile platformei. Sigur, sigur, puteți intra la noi pe site, fie vă creați cont și primiți link de conectare, fie intrați în zona de contactează un consultant și revenim cu accesul la un condem. Perfect. Eu, Aurelian, vreau să-ți cer să ieși din papucii companiei pe care o reprezinți, Cala for HR, și să te întreb pe tine personal, uitându-te la cum evoluează lucrurile, la, nu știu, echipa pe care o conduci și rolurile pe care le ai. Tu cum vezi, nu știu, cum vezi viitorul? Crezi că avem nevoie adică vom ști ce să facem cu timpul ăsta pe care îl vom câștiga? Răspunsul este da. Cred că fiecare va aloca mai mult timp pentru dezvoltare. Un aspect important, mă întorc la România, în software este dat de dezvoltarea oamenilor. Credem cu Nu tărie. poți să ieși din picioarele, nu? Nu, nu, nu. Ok, Da, bine. Ne întoarcem la glumesc. Așa, hai, primul te rog. răspuns. Personal, eu ce am putut automatiza în viața mea, am automatizat, pornind de la casă, mașină de spălat, udat și așa mai departe. Adică de la tuns gazon, etc. Iar mai departe este foarte important cu timpul pe care îl ai, timpul suplimentar, e greu că de fiecare dată ne plângem că nu avem timp, să investim în oameni, să investim în personal, Mhm. acum răspuns direct, investesc în mine, iar mai departe ca și viziune, misiune și valori ale companiei. Aici am crescut, eu sunt din 2000, că este un aspect important, din 2007 în România în software, am crescut împreună, dar ce m-a reținut, pentru că probabil ți o ridicai la fileu, tot timpul compania a investit masiv în dezvoltarea oamenilor. Și este o parte care ne unește. Deci tu ești unul dintre liderii de care vorbeam înainte cu Mircea, care simte tensiunea, nu? Simte și tensiunea pieței, simți, nu? Sau nu simți? Cum o Da, simți? da, ba da, O ba da. simți, nu? Te-ai Da. regăsit în descrierile dinainte. Și tu zici că
Dacă ai avea mai mult timp, sau mă rog, ce vei face tu cu mai mult timp și vei continua să faci, este dezvoltarea ta. Ce faci tu pentru dezvoltarea ta? Adică ce e important pentru tine în dezvoltarea ta? Acum, personal, este o întrebare, dar și un răspuns. M-am apucat de un Executive MBA care mă ajută în dezvoltare, nu doar eu și câțiva membri din companie. Iar ceea ce văd diferit în piață este că odată cu zona aceasta de tehnologie, trebuie să ne și adaptăm. Vor dispărea poziții, nu o să ne temem de lucrul acesta, dar adaptabilitatea este cuvântul cheie. Adevărul e că Uh, da, inclusiv, știi, adică, nu știu, dispar poziții, dar nu dispar oameni, adică nu nu, dispar nu oamenii, prin, oamenii se nu reinventează. așa dispar oamenii. Au dispărut foarte multe poziții. Dacă ne uităm în ultimii 10 ani, au apărut altele mult visate. Pentru că este doamna sau colega de la Microsoft, dacă discutam acum 2 ani de zile de ChatGPT, vă gândeați vreodată că va fi o poziție pentru zona aceasta de utilizator avansat, pentru zona de ChatGPT? Cred că nu. Mhm, Sunt poziții publicate pe site-urile de profil în care recrutorii caută oameni specializați în folosirea ChatGPT-ului. mhm. Și mai am o întrebare, că, mă rog, stăm foarte mult în tehnologie și tu, fiind în tehnologie, trebuie să te scot din tehnologie și întrebarea e, așa m-am gândit eu că trebuie, nu trebuie, bineînțeles. Uh, Voi cum vă uitați la politicile astea de sustenabilitate, de diversitate, de inclusiune, de environment? E o preocupare subiectul acesta? Este o preocupare care a venit și acum nu mai este la nice to have, este la obligatorie, pentru că odată cu tot ce înseamnă norme europene, fie mai devreme sau mai târziu, trebuie să se implementeze. Noi suntem o firmă de tehnologie, de soft, de drept, cu colectarea reciclabilă, cu zona aceasta. Sunt deja politici implementate pentru că avem anumite certificări pe care le-am obținut și, bineînțeles, trebuie respectate. Nu suntem o companie de producție în care să urmărim mai departe, nu știu, să putem înlocui anumite componente cu componente sustenabile din punctul acesta de vedere, dar suntem la zi cu toate modificările, atât pentru noi cât și pentru clienții noștri. Mulțumesc Mare frumos, drag. Aurelian, pentru toată conversația și pentru timpul nostru împreună. Și mă uit să văd dacă mai sunt întrebări pe chat, dar nu. Era întrebarea lui Marian pe care am adresat-o. Păi atunci să ne vedem cu bucurie și data viitoare și să ne mai povestiți ce mai faceți și mulțumesc pentru... Vom continua. Exact. Să fie o zi bună. Super, mulțumesc! Mulțumesc și eu.